Poți să nu mai pleschi când mănânci, ești chiar enervantă. Auzi, dacă ai de gând să faci așa, du-te și mănâncă în altă cameră. Poate vrei să-i spun lui mami că înjuri. Ha? Nu e adevărat, unde-i scos asta? Și atunci de ce scria în mesajele tale cu Raluca? De ce PLM nu mi-ai spus? În primul rând ai telefonul meu și mesajele mele, așa că te spun eu la mami că mi-ai umblat în telefon fără acordul meu. Mai supărat o să fie că am găsit în mesajele tale înjurături decât că am umblat eu în telefonul tău. Când te prind, nu știu ce să fac. Și totuși PLM ce înseamnă? Nu ce crezi tu, înseamnă pisica lui mamaie. Nu cred, eu cred că de fapt înseamnă pisica lui măta. Ha! Ai spus și tu! Și te-am și înregistrat, acum o să era la mama că și tu ai înjurat. Nu, n-am spus, eu doar am repetat și ai scris un mesaj. Da, dar e mai rău având în vedere că tu deja știai ce înseamnă și ai repetat de bunăvoie. Plus că te-am înregistrat, am dovadă și eu mi-am șters deja mesajul, nu mai ai cum să mă spui la mama. Likey